Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună prăjitură simplă cu iaurt fără cântar, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de un pahar de iaurt de 140 de grame și cu ajutorul acestui pahar de iaurt gol vom măsura restul ingredientelor, deci vom avea nevoie de un pahar și jumătate de zahăr, 3 pahare de făină, 4 ouă, o lingură de esență de vanilie, o jumătate de pahar de ulei, un pliculeț de 10 grame de praf de copt și foarte puțină sare. Această rețetă este una foarte simplă, pur și simplu vom pune ouăle într-un bol mai mare, apoi vom adăuga zahărul, un pahar și jumătate după cum v-am spus, și paharul de iaurt care este la temperatura camerei și vom amesteca totul foarte bine cu un tel, nu avem nevoie de mixer, un tel este suficient. Când amestecul a devenit omogen, putem adăuga uleiul, o jumătate de pahar și îl încorporăm și pe el. Voi adăuga și esența de vanilie, puteți pune și esență de lămâie, coajă de lămâie sau de portocalo, puțină sare pentru gust, amestecăm bine și la final vom adăuga făina, 3 pahare de iaurt cu făină și un pliculeț de praf de copt. Încorporăm cu grijă și făina și compoziția este gata și o voi turna într-o tavă rotundă cu diametrul de 23 de cm. Puteți pune această compoziție și într-o tavă de chec, într-o tavă dreptunghiulară sau într-una de brioșe, în funcție de nevoile voastre. Puteți adăuga în compoziție nuci, stafide, ciocolată sau orice altceva doriți voi. Și o voi da la cuptor în cuptorul preîncălzit la 160 de grade pentru aproximativ 50-60 de minute. Prăjitura este gata, o voi lăsa acum să se răcească complet, iar apoi o putem servi. Prăjitura s-a răcit, așa că am putut să tai o felie, arată foarte bine, se poate vedea cât este de pufoasă, este extrem de pufoasă, aromată, se face foarte ușor, chiar și un copil o poate prepara, este gata repede, așa că sper din suflet să încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!